Salutare, prieteni! Bine v-am regăsit! Suntem în data de 26 octombrie. Un scurt filmuleț. Câteva persoane m-au întrebat de cum îmi montez eu șpalierii, distanțele între sârme. Eu zic că nu este nimic bătut în cuie, fiecare poate să-și facă propriul său plan în funcție de cum își dirigează vița de vie. Eu merg pe guio, de fapt, nu mai mult, merg doar pe guio, unilateral sau bilateral. Șpalierii, înainte aveam din beton, așa, îi cumpăram la 2 metri, i-am cumpărat la o lungime de 2,40 m și dacă intră 50 în pământ, mai mult de 1,90 nu-ți rămâne deasupra. Pentru soiurile de masă consider că este cam puțin. De fapt, nu consider, am văzut pe pielea mea de-a lungul anilor, așa că aceștia vor fi înlocuiți cu șpalieri din țeavă rectangulară. Eu folosesc 4x4 cm și 3 mm în carne, grosimea țevii. Nu vă recomand să luați mai subțire, să faceți economie la grosimea țevii. Așa. Țeava eu am tăiat-o la 3 metri, vin bare de 6 metri, le-am tăiat pe din două, am băgat 50, aproximativ 50 în pământ, chiar 60 în alte cazuri și îmi rămâne deasupra aproximativ, îmi rămân 2,40 m deasupra. Suficient, zic eu, pentru dirijarea corzilor pe parcursul perioadei de vegetație. Prima sârmă 50 sau 60 de centimetri. Eu am ținut cont de domnul ca să poată trece pe sub sârme. Țin foarte mult la el și aspectul ăsta pentru mine a contat foarte mult. Și este bine și pentru struguri să fie un pic mai sus. Și pentru lemnul peren să fie mai lung, tulpina să fie mai lungă, producția este mai bună, din câte știu eu, dacă avem mai mult lemn vechi. Deci 60 de centimetri, următoarea este la cel mult 15 cm și aici o să vă spun ceva. Pentru mine a doua sârmă este extrem de importantă. Vă și spun de ce. Lăstarii. Hai să mergem aici unde am ceva palisat deja. Fredică, ce faci, tati? Băia cu minte. Dacă lăstarii noștri pornesc de pe prima sârmă, pe verticală, clar, să zicem că aceasta este coarda de rod pentru anul viitor, guioul. Eu mi le palisez deja din timp, ca să-mi fie ușor anul viitor, să nu le strâm, să nu le rup, să nu crape. Corzile cresc din nodurile acestea. Lăstarii sunt vulnerabili la vânt în perioada de creștere, în primă fază, când ei au 10, 15, 20 de centimetri. Vântul, dacă avem vreo zi sau două cu vânt puternic, putem pierde o bună parte din lăstari. Și m-am învățat minte, pentru că am pățit-o, și a doua sârmă am mutat-o undeva la vreo 15 cm. Următoarele sârme rămâne la aprecierea fiecăruia, dar eu pe astea le consider foarte importante. Dacă aveți posibilitatea și loc, spațiu, înclinați primul stâlp. Eu nu l-am înclinat. Îl puteți face înclinat către exterior, să țină cumva contra la forța de tragere a sârmelor. Următoarele sârme le am la 40, 1, 2, 3, 4, 5. Puteți să măriți distanța între ele dacă vreți să faceți mai puține sârme. Mie îmi place cu mai multe sârme să
să pot ține corzile drepte, să le am frumoase, pentru că pentru mine e foarte important să am lemn de calitate pentru a face butași. Da, cam atât am vrut să vă arăt. Au fost câteva persoane care m-au întrebat ceva detalii despre șpalieri. Distanța între șpalieri vă recomand să nu fie mai mare de 3 metri și jumătate, deoarece o să fiți nevoiți să trageți tare de sârme, să le întindeți, se vor lăsa cu greutatea rodului. Și dacă avem distanța mai mică între șpalieri, susținerea este mult mai bună. Deci eu șpalierii am la 2 metri jumătate aproximativ deasupra solului și 3 metri jumătate cel mult între stâlpi. Cam atât am vrut să vă arăt, dragi prieteni. Vă las. Aceștia de beton o să renunț la ei, la toți. Am ceva de lucru, trebuie să-i scot, dar învățăm. Rămâneți cu bine, dragi prieteni. Vă salut și ne auzim la un următor material. Salutare! Încă două aspecte am uitat să le precizez. Primul, legat de aceste întinzătoare, să știți că nu le recomand neapărat decât dacă e să fie în lipsă de altceva mai bun. Le folosiți pe astea, dar să știți că în câțiva ani vor rugini și vor deveni inutilizabile. Aici la filet vor rugini. Urmează să le schimb, vă arăt imediat. O să le schimb cu aceste întinzătoare care n-au nicio problemă. Poate să ruginească, pot rugini fără probleme, deoarece vor fi funcționale. Nu au filet, au un sistem din ăsta cu autoblocare. Dacă vreți un dezavantaj și la acestea ar fi faptul că atunci când vrei să detensionezi sârma, ai un pic de lucru. Trebuie să depui puțin efort. Dar, cum se spune, astea n-au moarte. Le utilizez pe viață. Le-am luat de la anul trecut, am comandat, le-am găsit pe Brico Depot, le-am găsit la 3 lei bucata, am luat 100 de bucăți. Și cred că o să mai fac o comandă, deoarece colecția mea se tot mărește și o să fie nevoie de așa ceva. Al doilea aspect pe care am omis să vi-l zic în legătură cu șpalierii, aș fi avut posibilitatea fără probleme să fac aici sistemul Gable cu 2 rânduri de sârme, însă am jos un rând cu Gable și nu-mi place deloc cum merg lucrurile acolo, deoarece plantele nu mai au aceeași aerisire și din punctul meu de vedere un sistem Gable necesită cel puțin o stropire în plus în timpul perioadei de vegetație, datorită faptului că aerisirea nu este atât de bună ca la acest sistem clasic. Prefer să mai fac încă un rând de viță de vie. Aș fi putut foarte bine să dublez numărul de plante cu Gable aici și aș fi economisit spațiu, dar economiseam doar spațiu. N-ar fi fost niște plante aerisite, plus că și stropitul este deficitar, să stropești printre sârmele acelea duble, printre 2 rânduri. Practic sunt 2 rânduri de viță de vie foarte apropiate. Dacă e să o luăm așa la rece, cam asta înseamnă Gable-ul. Și prefer așa și să mai fac la 2 metri jumătate, să mai fac încă un rând de viță de vie cu alți șpalieri și să am plantele aerisite. Cam asta am vrut să vă spun în acest material. Să ne auzim cu bine. Vă las, dragi prieteni, să aveți spor în tot ce faceți.